Din nou aici eu, Cristina, cu videoul de marți, video informativ. De data aceasta vreau să vă prezint uleiuri, dar nu pline, dar goale. Vreau să facem un empties cu toate uleiurile pe care eu le-am folosit și am păstrat sticluțele, doar uleiurile, pentru că am folosit mult mai multe suplimente, probiotice, enzime, doar că acele cutii erau voluminoase. Nici nu m-am gândit să le păstrez, dar nici nu avem spațiu să le păstrez, erau prea multe. Așa că astăzi vreau să vă prezint această cutie plină cu sticluțe goale de uleiuri. Apropo, aici nici nu sunt toate măcar. Cui mai dădeam uleiuri, puneam în sticluțe de astea pentru că nu aveam la moment altele. Nu există o teorie în jurul acestor sticluțe goale, în sens că nimeni nu mi-a zis că trebuie să le păstrez. Am început această colecție de sticluțe goale de la o idee. Când practicam eu make-up-ul și cumpăram produse de make-up mult mai des, era compania MAC de cosmetică și ei aveau o strategie. Dacă tu duceai 6 ambalaje goale de produse de ale lor, ei îți dădeau un ruj gratis. Și de aici a pornit ideea, zic, ar fi bine, că aruncasem deja câteva sticluțe, zic, hai să încerc și eu, hai să le strâng, poate cândva celor de la doTERRA le-a venit și lor ideea asta și ar face chestia cu câteva sticluțe goale. Așa și eu am venit la ei cu ideea că le-am scris chiar un e-mail cu această propunere, să văd ce zic ei, să văd dacă nu au deja în strategia lor de vânzări această opțiune și mi-au zis că nu au din păcate și nu știu dacă o să o aibă vreodată, dar eu rămân optimistă, nu renunț și zic oricum le strâng, câte o să am, atât am să le strâng, doar sticluțele de ulei. În caz că vreodată o să existe șansa asta, eu știu că o să mă fac cu cel puțin 10 sticluțe de uleiuri gratis, la câte sticluțe am eu goale. În cutia asta se află peste 80 de sticluțe. Le numărasem eu când am venit în Moldova, atunci când împachetam tot ce avem de împachetat, erau 66 de sticluțe. Între timp am mai terminat și sunt peste 80 de sticluțe goale aici. Am sticluțe aici pentru toate afecțiunile posibile și imposibile. Încerc cumva să le sortez, acum văd dacă mi iese sau nu. O să-mi ia ceva timp, dar încerc acum să le sortez și vă arăt și vouă de care și câte am terminat. Le-am sortat aici, după cum vedeți, am o grămadă, un pic să vă arăt aici câte am, așa, dar ca să vă liniștesc un pic, să nu credeți că, da, recunosc că aici este un pumn de bani, dar toate aceste uleiuri eu le-am folosit timp de 3 ani, plus multe din ele sunt luate pe puncte, după cum v-am zis sau nu v-am zis, vă zic acum, vă mai zic o dată acum, că în doTERRA există opțiunea să te înrolezi ca membru. Din moment ce te-ai înrolat ca membru și ai setat comanda lunară, ai posibilitatea să acumulezi anumite puncte și din acele puncte îți comanzi alte uleiuri gratis. Așa că, hai să zicem, din 80 de uleiuri, aici pot să am eu vreo 15 gratis, timp de 3 ani. Asta doar uleiuri, dar eu am mai luat, eu optam din puncte să iau probiotice pentru copii, vitamine, enzime, creme. De exemplu, Deep Blue există și cremă și crema am luat deja vreo 2 pe puncte. Așa că merită investiția și de ce mai merită? Pentru că
O sticluță de asta de ulei de 15 ml conține 240 de picături. Respectiv una mică din asta de 5 ml conține 80 de picături. Atunci și aceste 240 de picături vă ajung foarte mult timp, în jur de o lună, două, o sticluță, dacă folosiți zi de zi în difuzor câte 5 picături. Da, să vă zic acum de care tipuri de uleiuri și câte sticluțe am goale. Să începem cu cele mai multe vizuale pe care le văd eu aici, sunt lămâia, este lămâia. Am 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sticluțe goale de lămâie. Le iau acum să vi le arăt și le pun direct în cutie. Îți spun, au căzut. Am aici 8 sticluțe de lămâie. Să le arăt mai aproape că sunt toate galbene, sunt toate de lămâie aici. 8 sticluțe. Atât de multă lămâie am băut eu. După cum vă ziceam că eu beau dimineața un ulei de citrus în apă, nu contează, sau sublingual, sau în apă, sau, dar în special asta, în capsule mai rar le iau pentru că au gust bun și pot să le iau direct sublingual. Așa, lămâia. După am 2, 4, 6 sticluțe de ulei On Guard pentru imunitate. Nu în zadar, copiii mei pot umbla desculți la 14 grade pe afară, 13 și nu le se întâmplă nimic și desculți și dezbrăcați pentru că am folosit On Guard mult. 5 sticluțe am. Așa. După, arbore de ceai, antisepticul și antibacterialul esențial într-o casă și am 2, 4, 6, 7 sticluțe de arbore de ceai. Cum să fac eu? Cu siguranță e mare gălăgie. Dar mă scuzați. Asta este. Am să vă arăt. Toate sunt cu verde. Toate. Pot să vă arăt așa. Toate sunt cu verde. Toate sunt arbore de ceai. După, regele digestiei este Zengestul. Am 2, 4, 5 sticluțe terminate de Zengest. Nu este nimic în ele, nu se aude. Sunt ușoare. Nu credeți că le arăt așa chiar. Sunt pline și vă amăgesc, nu? chiar le-am folosit. Pentru că eu niciodată n-am să recomand ceea ce nu am folosit. Dacă o să observați, nu am toată gama. Eu nici acum, după 3 ani de când folosesc uleiurile doTERRA, nu am toate uleiurile care se vând pe piața lor. De exemplu, să vă dau un exemplu de care ulei nu l-am cumpărat niciodată și nu știu când o să-l am, doar de printr-o minune sau prin puncte cumva să-l iau. Uleiul de trandafir. O sticluță de 5 ml, știți cât costă? O să vă uimească. 350 de euro. Atât de bun este uleiul de trandafir, după calitatea lui și prețul, dar eu îl vreau mult, dar este prea scump pentru mine la moment să iau doar 5 ml cu 350 de euro. Așa că rămâne pe lista mea de dorințe. Vedem când se deplinește dorința mea și l-am și eu, vă arăt și vouă atunci când l-am. Continuăm cu menta, peppermint. Menta, la fel, o iau sublingual, dar și o foloseam pe zona intestinilor pentru că calmează intestinele. După, nu cred că v-am zis, dar eu am sindromul intestinului iritabil și am nevoie intestinele să fie calmate cât mai des. După, avem aici oregano, antibioticul natural. Și nu doar antibioticul, cu oregano am ars ningei. De exemplu, Marc avea un an și avea un ningel la deget. În timp de 2 luni am picurat de 2 ori pe zi picături nediluate cu nimic, doar picături direct pe ningel, nu pe lângă ca să nu ardă. Și timp de 2 luni a căzut ningelul, nici nu am văzut când. Așa că este antibioticul perfect. După avem Air. Este acel ulei cu care am avut eu prima experiență cu Melissa, cu adenoizii ei. De aici am 3 terminate. El este foarte puternic, de aceea doar 3 foloseam foarte puțin plus. Eu mai am Air Stick. Pare mi se că este un video cu acel stick aici la mine pe canal. Dacă îl am, vă las link în descriere.
am sticul ăla și îl folosesc mult mai des decât uleiul propriu-zis. Uleiul îl pun mai mult în difuzor. Dar cu acel stick ung copiii pe spate sau pe mine, cu cine. Cine este răcit în casa asta, hai pe celălalt ung. Mai departe, Serenity. 3 sticluțe de Serenity. Asta este uleiul care calmează, antistres înainte de somn. Este cel mai bine să-l difuzăm înainte de somn. După am uitat de minunatul rege al uleiurilor, tămâia. Am 3 sticluțe terminate, dar de ce am doar 3? Pentru că pe ăsta îl țin doar de sărbători, glumesc. Este foarte prețios acest ulei, așa că foloseam mai puțin și este foarte puternic. De ce am doar atâtea sticluțe terminate? Așa. Aici s-a mai rătăcit un arbore de ceai. Aveam mai multe, atunci 6 avem. 2 copaiba. Asta este sora uleiului de tămâie și are aceleași beneficii. De fapt, cu un rang mai jos decât tămâie, dar are aproximativ aceleași beneficii. Grapefruit. Din nou l-am folosit în apă și sublingual pentru un plus de vitamina C. Geranium. L-am folosit mai mult pentru pielea Melisei atunci când tratam dermatita și pentru toner pentru față. O să urmez un video și cu toner pentru față. O să vă arăt cum îl preparăm. Avem aici lavanda. Prima și neînlocuită lavandă pentru tratament pentru stresul din ziua de azi, stresul toxic, stresul psihic. Așa că lavanda este esențială într-o casă. Este cel mai popular și cel mai ieftin ulei din cele emoționale. Ce avem în Smart & Sassy este uleiul pentru tăierea poftii de mâncare și pentru slăbit sarzice, dar el are mai multe proprietăți. Am făcut un video despre el. Balance. 2 sticluțe uleiuri care ne balancează emoțiile. Ginger, din nou pentru digestie. Wild Orange, vitamina C, 2. Purify, este uleiul care purifică și spațiul în care stăm și corpul și dacă avem ciuperci, de exemplu l-am folosit pentru picioare atunci când am făcut un blend lui Mihai, că el avea probleme cu mirosul la picioare din cauza că umblă doar în papuci cu fier în bot, cu fier. Și din cauza asta avea probleme cu picioarele, așa că l-am folosit pentru el și a ajutat. Încă un emoțional, ilang. Doamne, cât de frumos miroase uleiul ăsta. Foarte frumos, îmi plăcea tare să-l pun în difuzor, de fapt îl pun în continuare. După DDR Prime este uleiul care ajunge până în celulă. El ne hrănește celulele atunci când îl luăm intern, așa și se numește blendul pentru reînnoire. Avem cimbrul, thyme. Cimbrul este frate cu oregano, așa că se poate de folosit în calitate de antibiotic. După bergamot, este un ulei floral, eu l-am folosit mai mult ca ulei emoțional și în toner de față. Eucalipt, în difuzor întotdeauna pentru desfundarea căilor respiratorii. Mirul este Smirna. Am folosit-o cel mai mult pentru Melissa când i-am tratat dermatita. După Juniper Berry, asta este ienupăr. La fel l-am folosit pentru Melissa la dermatită, plus pentru Melissa am folosit și aceste 4 emoționale, uleiul Forgive, uleiul care ne ajută să uităm, Passion, uleiul pasiunii, Peace, uleiul păcii și Console, uleiul care ne consolează. Uleiul care ne consolează. Sunt geniale uleiurile astea, ele ne-au ajutat, pot să zic că ele ne-au ajutat 50% în tratarea Melisei, plus dacă noi puneam în difuzor, inspiram toți în casă și eram toți calmi și era totul bine. Zendocrin este uleiul, am făcut și un video, este uleiul din nou digestiv și care ne ajută la digerarea mâncării. Ce mai avem aici? Avem roman camomil, este romanița romană. Romanița noastră simplă, doar probabil e strânsă din Italia, de undeva din România, nu știu exact unde e strânsă, doar știu sigur că este strânsă de pe teritorii și spații și lanuri nepoluate.
și unde sunt lăsate să crească așa în voia lor, în mediul lor natural. Am doar una. De ce? Pentru că este foarte scumpă. Este în jur de 70 și 80 ceva de euro și am luat-o pe puncte. Mai am acum luat una pe puncte. Astfel de uleiuri care sunt ca cantitate puțin și costă mult, merită să le luați pe puncte. De aceea eu îndemn întotdeauna clienții mei să se înroleze cel mai bine, să devină membru doTERRA decât să comande uleiuri de la mine, pentru că atunci când devii membru ai din start 25% reducere, aduni aceste puncte și poți să-ți iai uleiuri pe gratis. Dar atunci când comanzi de la mine, comanzi cu prețul retail, cu prețul cu amănuntul și respectiv prețul este mai mare. Așa că dacă dorește cineva să încerce uleiurile, ar fi mai bine să vă înrolați. După avem clove. Clovul este cuișoarele. Este uleiul care înfierbântă și este cel mai bine folosit pentru colici, ca să dea o senzație de căldură la burtică la copii. Plus este foarte bine folosit pentru dureri de gingii, dureri de dinți. Pui o picătură pe deget și freci așa gingia și ea se încălzește și trece durerea. Am experimentat și chiar ajută. După avem Deep Blue, este uleiul pentru oase. Atunci când aveți dureri de articulație sau dureri de oase sau dureri de spate sau tot ce este legat de mușchi și de oase, asta vă sare în ajutor. Plus aici mai avem o lavandă s-a rătăcit pe aici. Au fost multe și nu le-am sortat cum trebuie. Plus mai avem Black Pepper. Este uleiul de piper negru. La fel este un ulei care dă senzația de fierbințeală, încălzește, dar este bun și ca ulei emoțional. La fel, astea două uleiuri le-am folosit pentru Melissa atunci când i-am tratat dermatita. Acum am aici un Unguard, este un mix care purifică mâinile, dezinfectant, ca să zic așa, plus lavanda rolon mai am. Astea sunt foarte comode pentru că au așa rolon și atunci când ai nevoie doar, e că dacă mă uit bine, el mai are aici ceva. Se vede și la voi. Ungi doar la încheitură așa pe zona pulsului și este mult mai ușor decât uleiurile care au picături pure. Aici sunt câteva picături de ulei pur plus dizolvat cu ulei de cocos, fracționat de cocos. Dar așa sticluțe, dacă nu vreți, este clar că este mai convenabil să luați un ulei așa și după voi să le dizolvați. Eu, de exemplu, cumpăr de pe Amazon sticluțe cu rolon, altă marcă, nu doTERRA, și atunci le folosesc. Și ultimul ulei este uleiul Calmer. Este un ulei conceput pentru copii, ca să-i calmeze înainte de somn sau atunci când dau un examen sau când au ceva emoționant să se calmeze. Da, și astea sunt toate, au fost multe. Eu singură sunt uimită de mine câte uleiuri am putut să folosesc și încă câte mai am și încă câte mai cumpăr. Datorită faptului că am o echipă, trebuie să fac comanda lunară, așa că eu le termin, le am în stoc și tot mai vin și mai vin și mai vin și sper eu din tot sufletul meu că o să le am pe toate într-o zi. Asta este din nou una din dorințele mele, să am toate uleiurile doTERRA, să le pot folosi pe toate. Și da, asta a fost. Mă bucur că v-am văzut din nou aici cu mine. Sper că v-a plăcut. Până data viitoare. Pa, pa!